la un nou videoclip. Astăzi o să vă învăț cum să faceți trendul vitamină. Mai întâi, dați aici, dați la primul aici, dați pe el, dați try, dar deja l-am, vedeți? Bine. Dați aici, deci dați și pe mâna aceasta, dați aici și faceți cam așa și capătul un pic mai sus, cam așa, mai trebuie și un pic mai încolo, nu chiar așa, atâtuca. Dăm aici la comentarii și scriem că L O N E și podcast. Cam așa e. Acum trebuie să ne facem alt skin, de exemplu, haideți să mai căutăm niște skine. Așteptați să vedeți că o să vă fac un surprise de un skin foarte cute. Ok, deci cam așa trebuie să vă faceți și cam acesta este skinuțul. Așa, acum dați aici, trebuie să folosiți capul în sus, așa. Și scrieți cu linia asta I N C L O N E Cloud. De ce nu se mișcă? Da, am greșit eu ceva la skin-ul ăsta. Nu chiar, trebuie chiar așa. Așa, Nike. Că luăm un de ce tot nu se mișcă? Stați-mă un pic. Bine, trebuie să scriem cam așa. Stați un pic, că nu trebuie așa. Trebuie să cam dacă eu acum am făcut verișoara mea, că ea mă înfață să fac centurii așa. Stați aici, rost. Și scrie să nu e clon. Cam așa. Stați un pic. De ce tu nu se mișcă? Am uitat la asta să pună, da. Poate probabil. Da, am uitat că meu. Sigur e asta? Gata. Gata. Dar și cam asta este pentru. Dacă v-a plăcut tot acest episodul de like, dați un sfără la Fonin și de subscribe. Pa! O să ne mai vedem în toate episoadele care o să le mai filmez eu noi. Pa!